Vecine? Și ne-am pus la drum după 1001 de ani. La 11. 11. Dar așa este la noi. Da, la noi, la tine, la noi. Nu ne băgați pe noi moală la tine. Mușunagi este un picuț trompețel supărat. Uite ăștia oameni calmează. L-au făcut jos. Haide, făcut jos. Unde merge aici, nebun? Merge la Pietor. Să vezi la întoarce. Acolo la drum întins. Zi la vale. N-ai treabă. Întoarcere. Mi-a făcut unghiile, dar nu mi-am luat și cuțiculele că n-am mai avut chef și nici timp și nici nimic. Era mult prea târziu. Ne facem așa pe bucăți. Sperăm să nu mă vadă cineva să zică aha! Te-am văzut. N-ai cuticule tăiate. N-ai. Acasă! Ai piele moartă. Iac. Acasă! Bine că n-ai cuticule tăiate. Înapoi! Du-te înapoi, n-ai voie. Eu, în primul rând, nu mai suportam să nu am și o ojă proaspătă. Restul, mai vedem. Sper să ne iasă șmecheria pe ziua de azi. E serios. Mușunagi. Activist. Și tare mi-aș fi dorit și eu un frate. Dar cred că nu o să se poată până mai târziu. Din păcate. Cum o fi să fie? Nu mai ne agităm atât de mult că nu avem de ce. Mușunagi. Asta este ziua de care mi-era mie teamă raportat cu vremea cu norii. Asta e. Mai ieși soarele, mai intră, mai așa. Nu e foarte grav. Ia că o să întorc camera. Nu e atât de grav. După câte se vede, nu? Mai un nor, mai o aia, mai o aia. Chiar mai e comețelul. Pe unul care zicea de niște ăsta în Grecia, știi, dar nu mai știu unde a zis, Rodos, nu mai știu unde a zis. Și e o plajă undeva unde sunt kilometri întregi numai cu apă până la genunchi, știi? Și așa și insulițe și apă până la genunchi, și insulițe și apă mai mică și astea, știi? Să văd așa, zici că ești într-un deșert, dar și de apă și de... Foarte mișto să vedea de sus. Mai e o plajă undeva, tot așa mișto, unde ajungi decât cu barca, adică cu altceva n-ai cum să ajungi. Dar n-am ținut minte cum să mergi. Era gen tot 5 și... Uite mă ăla, la cine e mic, 5. Tu știi ce ești der, mă. Nu ești der, dar avea alb aici la cătuț. Am vrut să mergem cu barca, dar ne-au întors acești oameni, au zis că vremea nu e favorabilă și dacă vrem să așteptăm până la 3, ceea ce nu vrem, că nu vrem să ne pierdem o zi degeaba, și am închiriat pentru mâine la ora 3. Să vedem dacă merge treaba. Ar arăta că ar fi bine, ar fi bună vremea. M-a sunat asta pe gătaș.
mult mai bine așa, nu? Asta zic și eu. Albastru cu albastru, e ce trebuie. Și acum mergem la plajă. Nu mi-a băut și nicio cafeluță, niciun nimic. Doamne, ce frumoase sunt. Tu e frumoasă, ești astă seară. Parcă fi ultima oară. Dragoș de multe ori se crede că el are voce și eu trebuie să zic că da. Nu, tu poți să zici, eu știu că am. Nu? E ceva greu, dar aia merge ușor, știi? Că nu e asta. Ia ce frumos, se soare pe cer. Ia, yay. Și vine, încă vine încolo așa. Eventual dacă lucrăm acolo pe munte să vedem ce e în partea acolo. Ce e acolo. E senin. Am vrea să fii și singur pe plajă, asta e mișto. Fac eu Fac poze. eu. Fac eu poze. Te și trăznește, dar așa îți încarcă și telefonul. Încarcă de În tine. terină. Încarcă și Îl pe tine te arde. încarcă, ți băt un păr de la mare așa. Eventual poate îți face folicolii să-ți crească păr, știi? Ploaia nu ne-a ferit astăzi, din păcate. Așa că mergem la casa. Pregătită să ieșim la taverna. Taverna de aici, de lângă noi. Să-i dau lui Liam dacă e să fac outfit check. Mami, ții tu telefonul, te rog, să mă filmezi? Ok. Să-ți vadă ghena aia de gunoi. Și pantalonii sunt de la H&M, dintr-o ținută pe care am descompus-o eu, dar mă rog, oricum se cumpără. Vino, mami, mai aproape, mă. Așa. Papucii de la H&M. Cred că o cumpărați la reducere acum. Gentuța Sinsei, cumpărată de acum un an, ceva din asta. Topul H&M. Și mă rog, mai voiam ceva, dar am uitat, bineînțeles, ochelarii. Da. Ochelari, nu am ochelari, super. Ai dat drumul? Am făcut rost de ochelari, ca să fie ținuta completă. Așa, și ochelarii H&M. Și așa mă prind eu. Ca din casă. E aici cineva care zice. Bun, gata, mergem să mâncăm. Și mergem la tavernă. O zi de toată frumusețea, înorată și cu ploaie. Super! Asta e, sperăm ca mâine să fie mult mai bine.
Eu! În niciun minut am și ajuns, adică... Eu vreau telefon. Telefon, cartofi prăjiți și ketchup. Telefon, cartofi prăjiți și ketchup. Pentru o vacanță liniștită trebuie să faci chestia asta. Ia să vedem ce avem noi aici. De Fanta. Și se numește Giorgos. Open Terminal Master. Giorgos. Frumos, frumos. Și n-au voie pisicile aici? Da. Nu, n-ai voie să dai să mănânci. Ce este chestia asta? Cine știe ce e asta? Ușoarele astea. O salată. E ceva. Năut ceva. Da, bun, pe care. Am uitat să filmez platoașul, deja am intrat în el. Avem mai multe chestii. E spicy. Vine mare furtună. Arată bine asta, orezelul. Mie îmi și place orezele. Vrei să orez? Să avem poftă pe furtuna asta. Aici am mâncat noi. Super drăguț. Și acum câțiva pași și ajungem următorul după ăsta, nu? Da. Următorul după ăsta. De are el aici un 2 palmieri. Vrea să vină și mare furtună. Și aici este la noi grădina Domnului. Aoleu, unde-i cartunciulie? Dă-l mai într-o parte, măi. În șanț, peste cap. 116 secunde. De acolo până aici. 110, 120. Nu, am spus 100. Am spus 100. 109, 120.